M-am culcat noaptea următoare și am spus, dacă dorm noaptea asta, mâine, tată, îți aduc toată slava, mâine o să sar în sus de bucurie, mâine o să-i spun la toată lumea, eu am fost eliberată. Salut, mă numesc Andreea Sas și vreau să vă spun unele puncte importante din viața mea de credință de până acum. Am dus o luptă destul de ciudată, obositoare, cu frica și știu că mulți tineri se confruntă cu frica și frica are ramuri și ramuri prin care își face loc cum noi nici nu ne putem da seama. Pentru că e foarte subtilă cum Satana se joacă cu mințile noastre, pentru că ne cunoaște fiecare slăbiciune. Și eu ca fată aveam foarte multe frici inexplicabile. Am avut un timp, cred că era prin octombrie, și am început să nu mai pot să dorm noaptea. A fost foarte ciudat cum a început totul, pentru că, fiind un frică, mă culcam pe la 9-10 seara și mă trezeam pe la 12-1 noaptea când adormea ultimul om din casă. Era foarte ciudat, pentru că dormeam cât timp cineva era treaz în casă, ca să știu că eu sunt în siguranță. Era o problemă la nivel psihologic, îmi dau seama, și eram condusă pur și simplu de frică că ceva mi se poate întâmpla constant pe stradă, la școală, că cineva poate să-mi facă ceva, că cineva poate să creadă ceva despre mine, că cineva poate să-mi facă ceva rău și aveam constant o presiune pe mine și în mintea mea și noaptea când mă trezeam eram practic într-o stare în care eram ajutor, eu nu mai pot. Am dus prima săptămână așa în care dormeam 3-4 ore pe noapte, dar de fapt am ajuns să fie cam o lună întreagă așa. În restul nopții stăteam pur și simplu și plângeam și întrebam pe Dumnezeu că cum poate să îngăduie așa ceva când eu n-am făcut nimic. Nu înțelegeam, credeam că nu merit să mi se întâmple asta și aveam nopți în care zbieram spre Dumnezeu să ia asta de pe mine pentru că e prea mult pentru mine și nu-mi dădeam seama cum Dumnezeu mă modela și mă creștea chiar și în negura nopții când eram învăluită de orice frică, pur și simplu mai adăuga ceva la mine și mai adăuga ceva și încă puțină putere și încă puțină putere, dar a fost crâncen pentru că în momentul ăla eu nu realizam lucrul ăla. Și aveam un mentor pe atunci care știu că s-a ocupat de mine, n-am stat singură, de asta vă zic, cereți ajutorul când aveți probleme, căutați să vă înconjurați de oameni puternici, care au autoritate, care sunt plini de Dumnezeu și plini de râvnă. Și persoana asta se ruga pentru mine, ceream sfaturi, scriam în miez de noapte, îmi răspundea. Am fost foarte stresantă, dar s-a meritat să fiu stresantă pentru că prin sprijinul ăla puteam să vorbesc și să vorbesc vorbind, îmi știam și eu starea, pentru că de multe ori noi tindem să ne înăbușim emoțiile ca și cum ar putea să ascundă ceea ce noi simțim, dar nu era așa, pentru că eu ziua eram super happy, flower power, și noaptea nu știam cum să mai scap și cum să mă opresc din plâns și cum să nu mai trezesc pe sora mea să se roage împreună cu mine, pentru că pur și simplu nu mai puteam. Persoana asta care se ruga pentru mine avea zile de post, eu posteam și eu făceam cât puteam, mergeam la școală, știu că era perioada cu testele și cu tezele, m-am izolat 2 zile la mătușa mea în casă să învăț pentru teze la matematică și nu prea eram în stare să învăț nimic pentru că nu dormeam, dar cât învățam pe de rost exerciții și modele de exerciții și zic, dacă îmi vine un exercițiu de genul, măcar să știu modelul să-l fac. Și am stat 2 nopți acolo și încercam, era liniște, aveam toate resursele să pot să învăț și totuși mergeam cu ochii bucați și obosită de mă tăram până la școală și așa am fost cam toată luna aia. Am luat 2 în teză la matematică. Pe lângă presiunea pusă noaptea, era presiunea de la școală în care eu deja nu mai prea dădeam randament la materiile de bază. Și postind zile la rând, rugându-mă,
vorbind și exprimându-mi ceea ce simt, într-o noapte am avut un vis care mi-a schimbat și m-a eliberat și Dumnezeu a fost atât de bun încât niciodată n-a mai fost atât de direct cu mine. Știu că eram afară, chiar în fața casei mele și mergeam să fac nu știu ce pe acolo prin curte și era cireșul. Cireșul chiar e acolo, în viața reală, lângă terasa noastră și era toamna târziu, deja era brumă dimineața pe afară, știu că era dimineață și era ca o ceață și erau cireșe super coapte și m-am dus și am luat una și când am luat cireașa aia, efectiv, s-a deschis cerul și Dumnezeu mi-a spus clar și răspicat că El îmi dă eliberare și că orice frică care e în mine o să dispară. Vă dați seama, era ora 11 seara, când încă casa, adică părinții mei, frații mei nu dormeau, eu am avut un vis la 11 noaptea. Inexplicabil că oricând, la orice zgomot mă puteam trezi, dar a fost foarte adânc și m-am trezit din visul ăla, nu știam ce să cred și nu știam cum să reacționez. Îmi vinea să plâng, pentru că după o lună întreagă în care m-am zbătut, în care nu mai știam ce să fac, nu mai știam la cine să cer ajutorul, cum să mă mai rog ca să am impresia că mă ascultă Dumnezeu, eram atât de deznădăjduită și visul ăsta a fost ca un pahar de apă rece și totuși n-am spus la nimeni nimic, m-am culcat la loc și am zis, eu nu-i spun mentorului meu, nu-i spun prietenului care m-a susținut, nu-i spun nimica, pentru că nu știu ce se va întâmpla noaptea următoare. Ca să vă imaginați câte necredință mai era în mine. M-am culcat noaptea următoare și am spus, dacă dorm noaptea asta, mâine, Tată, îți aduc toată slava, mâine o să sar în sus de bucurie, mâine o să-i spun la toată lumea, eu am fost eliberată. Și am dormit noaptea aia cum n-am mai dormit niciodată. De la început până dimineața, deci o noapte cu un somn așa dulce n-am mai avut. Și m-am trezit și știu că am și scris la mentorul meu și am spus, eu trebuie să zic ceva când vin de la școală și i-am spus visul și știu că mi-a spus de 3 ori a vorbit, de 2 ori a vorbit și lui același lucru și ca să Dumnezeu să-mi arate cât de bun e și că îi pasă de mine, mi-a vorbit și mie 3 ori într-un mod extrem de direct. Și am fost eliberată de frică și da, mai am lupte cu frica, da, mă mai lupt cu anxietate, mă mai lupt cu lucrurile astea care vin peste mine, dar totuși am o ancoră și am o siguranță că El e acolo pentru mine. Și nu pot să mai pun la îndoială credincioșia, bunătatea Lui, nepărtinirea Lui, pentru că am fost atât de necredincioasă în lucrurile mici și de asta vreau să lucrez la asta în primul rând, să fiu credincioasă în lucrurile mici ca să pot să fiu după credincioasă în lucrurile mari. Și după toate aceste experiențe în care am văzut clar mâna Lui la lucru, nu pot să nu afirm și să spun despre El că El e un Dumnezeu credincios care lucrează în detaliu, cum noi nici nu ne putem imagina și nu își are locul nicio definiție, niciun altă ideologie creată de noi. Așa că credeți în El, credeți în suveranitatea Lui, în puterea Lui și nu vă lăsați doborâți de lucrurile acestei lumi.